Venit iarăși două pachete. Unul e o baterie pentru Samsung-ul meu i9000 și fratelui de pe AliExpress. O husă pentru telefonul care îl așteptăm să vie din China. Am luat o husă undeva de vreo $10. Acum și o să vedem, să le destup și o să vedem ce fi întrânsele. Așa. Aici e bateria Polar Gel. Focusировка asta mea nu se înțelege, dar în orice caz scrie aici 1800 de amperi, adică 1800 miliamperi, cred că, da, miliamperi. Și husa e împachetată într-așa cutiuță. Culoarea e așa cafeneoară. Să leagă mai bine aici. Are așa. Și se pune într-așa fel și se uită la filme. Cam greuță husă. Aici scrie Mofi și cam asta e. Da. Am mai vrut să spun mulțumesc lui Denis pentru ajutor. Hai, noroc la toți!